reușiți dumneavoastră ca reprezentant mass media să faceți față propagandei, să mediatizați toate ce se întâmplă în Ucraina în general și în comunitatea românească? Păi noi cu propaganda nu avem nimic, scrie, nu există cenzură. Deci nu aveți impedimente din partea organizațiilor de stat? Nu avem. Bine, există e clar că e timp de război și administrația de război, dar au fost destule scandaluri de presă la noi, deci au fost destule când au fost loviți. Dar oricum, noi nu putem spune că în regiunea Cernăuț sau în altă parte ar exista cenzură militară sau și nu putem scrie. Noi scriem, mai ales că avem și acces și la opinia publică și în România și la analiz. Dar pentru idei general, cum stă în general presa în Ucraina? Nu doar aici în Cernăuț, nu doar pentru comunitatea românească, dar per general, televiziunea, presă scrisă, mass media online. Bine, la presa locală din 2019 a intrat în standardele europene și bugetele locale nu mai finanțează presa locală. Au ieșit din cofondatori, deși au dreptul să finanțeze pe bază de contract. Presa mare, să spunem așa, televiziunile s-au închis, mai multe s-au închis, pentru că aparțineau unor oligarhi și oligarhii și-au închis posturile. Deci câteva au dispărut, canale mari de televiziune. Acum mă duc, văd că sunt uniți, deci toate canalele, majoritatea cele mai mari, s-au unit într-un maraton, chiar din primele zile de război, într-un maraton informațional și deci non-stop toate mijloacele și radio difuzează informația, dar bineînțeles că informația este, să spunem așa, verificată, știu, nu chiar, pentru că la început ce era, deci exploda ceva, cădea o bombă sau o rachetă și imediat se filma, se punea pe internet, dar asta însemna nu altceva decât corectarea focului pentru adversari. Și atunci s-a pus restricții pe chestia asta, deci nu putem filma și posta pe internet sau... Referitor la întrebarea despre propagandă, colegul din Republica Moldova se referă la propaganda rusească. În Republica Moldova doar asta este, propaganda rusească, nu avem alt genul de propagandă, nu știam dacă o este. Eu cred că propaganda există pentru că războiul informativ e totuși e pe primul loc și deocamdată războiul informativ îl câștigă ucrainenii. Pentru că totul ce e rusesc a fost scos, blocat. Eu am văzut că sunt blocate practic toate site-urile Totul. Totul e blocat, da. Toate rețelele socializare rusești sunt blocate. Da. Eu sunt conștient de faptul că propaganda există și la război, e ca la război, știți? Cum spunea Bismarck, Da, astfel de cum spunea Bismarck? Că cele mai multe minciuni se spun la război, în timpul vânătorii și la alegeri. Deci, da, e clar. Astfel de știri false că Ucraina se bombează pe ei însuși? Nu. Asta este oamenii în rusofoni în Republica Moldova cred în asta. Că Zelensky este de vină pentru că nu a făcut pace cu Putin, că America se luptă cu Rusia Bine, avem și noi. Pe poligon ucrainean. Asta este. Ucraina nu e de vină. Eu nu cred, adică chestia care, eu nu cred că și la noi nu există păreri de așa, există, dar totuși forța majoră, adică ar fi că că rușii au tăbărit în Ucraina, sunt agresori și copiii morți și oamenii morți e un argument. Dar realitatea este că armata este ucraineană, aici nu este... Realitatea e că rușii au năvălit asupra țării noastre și
trebuie de făcut ceva de scos. Și cine se luptă cu rușii? Ucrainenii în mare parte. În fond, da, ucrainenții luptă, clar că ucrainenții luptă cu rușii, cu ajutorul, suntem și conștienți de faptul că fără ajutorul din partea NATO, știu eu, Americii, Europei, Ucraina n-ar fi putut să ne pierd. Adică eroismul din primele zile, clar că a demonstrat că ucrainenii sunt o nație care doresc libertatea, care doresc independența și, de exemplu, eu n-aș vrea să rușii să ajungă din nou, că îi cunosc foarte bine. Spuneați despre ajutoarele cu care sprijină Occidentul, poporul ucrainean și armata ucraineană inclusiv. S-a observat vreun ajutor din partea Republicii Moldova? Eu nu știu, adică la nivelul de CERN, eu n-am auzit de ajutor din Republica Moldova, adică opinia mea e că au ajutat foarte mult cu refugiații. Au fost foarte mulți refugiați în Moldova. Moldova nu e o țară care poate să-și permite foarte multe lucruri, dar după câte vedem, au ajutat foarte mult. Omenește au ajutat refugiați, au fost refugiați care au stat acolo. Vorbeam despre propagandă, despre ajutor, despre toate bombardamentele astea. În Republica Moldova s-a intensificat foarte mult propaganda și foarte mulți oameni cred în ceea ce spun rușii sau Federația Rusă. Cum, de fapt, arată o zi a unui ucrainean obișnuit într-o țară care se află în război? Bine, nu avem lumină, ne trezim dimineața, nu știm, ne începem ziua. Clar că foarte multă lume care nu mai lucrează sau sunt cei care au rude pe front, copii pe front. Este vreun sondaj care să spună despre dorințele populației referitor la vectorul de dezvoltare a Ucrainei? Nu știu dacă la ora actuală dacă există, pentru că mai face cineva sondaje, dar bănuiesc că partea vestică totuși e pentru Europa. Și eu cred că și chiar dacă a fost multă populație cu Rusia, situația se va schimba dacă s-ar face acum un sondaj. Cei mai mari proruși de acum nu mai sunt proruși.